În fiecare generație de fotbaliști români existau tineri care nu ezitau să ne încânte mai mult decât restul prin talentul și luciditatea sa. În episodul de astăzi vorbim despre tinerele speranțe ale fotbalului românesc. Acest video cuprinde doar jucători care încă nu au împlinit 23 de ani. Florinel Coman este un atacant în vârstă de 20 de ani, care evoluează la vicecampioana României. El și-a început cariera la Viitorul Constanța, însă din anul trecut s-a transferat la FCSB. După plecarea lui Denis Alibec, Florinel îmbracă tricoul cu numărul 7. Necătând la faptul că fundașul dreapta, Cristi Manea, are doar 21 de ani, el a debutat în Naționala României cu 4 ani în urmă. Cristi și-a început cariera la Viitorul Constanța, însă din 2014 aparține ciprioților de la Apollon Limassol. De atunci a urmat împrumuturi la diferite echipe, Viitorul Constanța, Muscron în Belgia și desigur la CFR, unde a devenit campion în sezonul trecut. Ionuț Radu e portarul de la Inter. S-a născut în anul 1997 la București. A participat atât în Academia de Fotbal a Stelei, cât și în școala celor de la Dinamo. Din anul 2015 aparține clubului Inter Milano, însă în astă vară a fost împrumutat la Genoa, unde, după plecarea lui Perin, are toate șansele să fie portar titular. Răzvan Marin e un mijlocaș în vârstă de 22 de ani. După ce a cucerit întreaga Românie datorită talentului său ravisant, se transferă la Standard Liege, unde ambițiosul mijlocaș, treaptă cu treaptă, cucerește și Belgia, care va fi următoarea destinație a românului și în care echipa ai vrea tu să-l vezi pe fiul lui Petre Marin. Denis Mann are doar 19 ani și deja a debutat în Naționala României. Conform unor surse, atât din presa italiană cât și din presa românească, clubul AS Roma a intenționat transferul lui Mann, însă tânărul fotbalist va rămâne în România și va îmbrăca în continuare tricoul roșalbastru. Vlad Dragomir avea doar 15 ani când a debutat pentru Poli Timișoara. La puțin timp după asta, Arsenal Londra plătește timișorenilor 100.000 de euro. Dragomir a fost legitimat la Arsenal timp de 3 sezoane, însă nu a prins să debuteze pentru prima echipă. În astă vară, fotbalistul în vârstă de 19 ani semnează cu Perugia, echipă din Seria B. Un alt fotbalist român care va evolua în Seria B e George Pușcaș. Atacantul în vârstă de 22 de ani are 2 meciuri în selecționata României. A debutat în fotbalul profesionist la Bihor Oradea, după care timp de 5 ani a aparținut celor de la Inter. Chiar a strâns și 4 meciuri pentru prima echipă. În astă vară, George a semnat cu Palermo. Ionuț Nedelcearu este un fundaș central în vârstă de 22 de ani, care a evoluat aproape 5 ani pentru Dinamo București. Acum jumătate de an s-a transferat în Rusia la UFA. Ionuț are și 2 meciuri în echipa națională. Olimpiu Moruțan s-a născut pe 25 aprilie 1999 la Cluj-Napoca și a început cariera la Universitatea Cluj, apoi a urmat 2 sezoane la FC Botoșani. În prezent, Moruțan evoluează pentru FCSB și trebuie de remarcat startul sclipitor al mijlocașului. Așteptăm și debutul pentru echipa națională. Yanis Hagi nu prea are nevoie de vreo prezentare. Startul său de carieră e unul destul de incert. Totuși, nu putem pune la îndoială talentul său. Așteptăm ca noul sezon să-l arboreze pe Yanis la un nou nivel. De asemenea, așteptăm ca noul sezon să progreseze fotbaliști precum Denis Drăguș, Darius Solaru, Dragoș Nedelcu sau Dejan Sorescu. Dacă am omis pe cineva, nu ezitați să adăugați numele fotbalistului în comentarii și, desigur, dați-vă cu părerea cine din toți fotbaliștii menționați va ajunge cel mai departe. Cu mult respect pentru dumneavoastră, direct din Chișinău, dați like dacă v-a plăcut, abonați-vă pentru a nu pierde niciun episod de pe canalul nostru și nu uitați principalul, iubiți sportul, pe curând!